Iar prima întrebare sună așa: ce mă preocupă în acest moment și pot lăsa în siguranță deoparte până mâine? Această întrebare nu neagă grijile. Abordarea, de exemplu, nu te mai gândi la asta, este contraproductivă pentru că mintea noastră subconștientă nu înțelege particula nu. Înțelege ce vine după nu de obicei. Nu te mai gândi la asta, deci bineînțeles te împinge să te gândești la acel lucru. Uite, dacă eu îți spun acum nu te gândi la elefantul roz. Acum spunem, te-ai gândit sau nu te-ai gândit? Presupun că dacă, ca să imaginezi, cum să zic, contrarul acțiunii, adică neacțiunea, e necesar prima dată să imaginezi acțiunea. În fine, deci să revenim la ale noastre, ideea e că atunci când pui această întrebare, ce pot lăsa deoparte pe mâine, validează ceea ce simți, îi transmite creierului: te aud, înțeleg că acest lucru este important pentru tine. Și prin actul de a lăsa deoparte până mâine, scoți această grijă din spațiul mental activ al prezentului și o programezi pentru viitor. Și creierul, pentru că creierul tinde să-și amintească sarcinile nefinalizate. Pentru el ceva nefinalizat, trebuie să o finalizez. Deci asta este o grijă care rulează noaptea. Pentru creier o sarcină deschisă. Și punându-i eticheta mă ocup de asta mâine, îi transmiți: ești în siguranță, sarcina se va încheia, dar pentru astăzi am bifat căsuța. Și acest simplu gest îi permite creierului să se relaxeze. Și cum să faci asta? În primul rând, nu te lupta cu gândurile care apar în mintea ta. Doar observă-le cu curiozitate. Gândul despre proiectul de la serviciu, uite și facturile, telefonul, și întreabă-te: ce mă preocupă acum și pot lăsa în siguranță deoparte până mâine. Apoi vizualizează transferul, imaginează-ți o cutie pe care scrie pentru mâine și vezi-o cu ochii minții. Pune în ea gândul despre ședință, despre telefonul pe care trebuie să-l dai, despre proiectul de mâine și apoi închide capacul și spune-ți clar: am luat notă de aceste lucruri, mă voi ocupa de ele mâine. Acum, singura mea sarcină este să mă odihnesc. Bineînțeles, dacă ai lăsat sarcini stringente care trebuie îndeplinite până mâine și nu le-ai îndeplinit, sfatul meu ar fi să o faci înainte de a merge la culcare. Pentru că numai așa îi putem oferi creierului siguranța că are timp să se relaxeze. Și să vă mai dau un exemplu. Ai vorbit cu cineva și ați avut o discuție contradictorie și după aceea ajungi să tot mesteci acele gânduri: vai, da, dacă i-aș fi spus nu știu ce, sau poate i-am spus, sau dacă aș fi spus altceva, sau vai, ce urât mi-a spus nu știu ce lucru. Obișnuim să analizăm aceste conversații și de obicei când o facem, când mintea are timp, și are timp când mergem la culcare, că nu mai facem nimic altceva. Și în condițiile astea, bineînțeles că nu mai putem adormi. Important este să recunoaștem aceste gânduri. Ok, mă gândesc acum la această conversație, are rost să mă gândesc acum la ea, pot rezolva ceva, nu pot. Este un obiectiv pe care îl pot pune deoparte ca să-l îndeplinesc la o dată ulterioară? Cu siguranță da. Și atunci îl pui în această cutie imaginară de care am vorbit mai înainte. Acum mai poate exista o problemă. Unii oameni nu au o capacitate de vizualizare atât de mare. Poate li greu să-și imagineze în cap cutia și cum pun grijile în ea și așa mai departe. Și pentru asta există o soluție relativ simplă și anume iei un creion și o hârtie, un carnețel sau un jurnal și scrii în el toate grijile care te frământă, dar nu mult,
așa foarte, foarte sumar, că nu trebuie să ia foarte mult timp, câteva minute și atât. Cu destinația de rezolvat mâine. Și apoi închizi ritualic carnețelul și îl pui pe noptieră, semn că ai încheiat ziua. Și vei observa că instantaneu mintea se eliberează. Ei, acum am eliberat mintea de grijile de peste zi și s-a creat un spațiu. Ei, acum trebuie să aducem în acest spațiu ceva pozitiv, ceva care să ne ajute să adormim, pentru că orice spațiu care rămâne gol are tendința să se umple. Dacă nu-l umplem cu ceva pozitiv, cu siguranță se va găsi ceva negativ să umple acest gol. Și acum ajungem la a doua întrebare, și anume, pentru ce sunt recunoscător din ziua care tocmai s-a încheiat? Ei, această întrebare este un antidot direct pentru anxietate și negativitate. Este o practică veche care este susținută de nenumărate studii psihologice. Când îți faci griji, creierul tău este inundat de cortizol, hormonul stresului. Când practici însă recunoștința, eliberezi dopamină și serotonină, care sunt hormonii stării de bine. Aceștia reduc tensiunea și calmează agitația de peste zi. Și chiar mai mult de atât, să știi că nu poți simți recunoștință și anxietate în același timp, pentru că sunt generate de rețele neuronale antagoniste. Astfel că, practicând recunoștința, întrerupi șirul gândurilor negative. Cum faci asta? Treci peste reacția inițială a minții, care îți spune: bai, dar pentru ce să fiu recunoscător astăzi, că am avut așa o zi nasoală, ședințe, m-a criticat șeful, am stat în ambuteiaj, n-a venit tramvaiul la timp, da? Dar cu siguranță, chiar dacă ziua ți-a fost agitată, ai avut câteva momente de care poți să-ți aduci aminte în care, de exemplu, ți-ai savurat cafeaua de dimineață. Însă, trebuie să fii specific, adică este prea puțin să spui: am avut un moment cu cafeaua de dimineață în care m-am simțit bine. E necesar să intri un pic mai în detaliu și să fii specific. Sunt recunoscător pentru că am avut acele minute în care să stau cu ceșcuța de cafea în mână, să savurez aroma și mirosul și aburul fin de cafea, și m-am simțit atât de relaxată, că mi-am început ziua atât de bine, că am putut să-mi îndeplinesc acest ritual care îmi inițiază de fapt ziua. Și esențial este să retrăiești acele momente, să retrăiești emoția, senzațiile pe care le-ai simțit în momentul acela în care ți-ai băut cafeaua. Și pentru că emoția este cea care activează beneficiile reale ale exercițiului. Ei, până acum ai eliberat grijile, ai cultivat recunoștința, iar acum urmează pasul final, ancora, care vine cu a treia întrebare. Ce pot face chiar acum, în acest loc sau pat, pentru a-mi oferi un plus de confort și siguranță? Acum poți să faci multe lucruri. Poate dacă stai să-ți asculți corpul, îți va spune el singur despre ce este vorba, despre ce are nevoie. Însă, ca de exemplu, poți să începi cu o scanare a corpului, să începi cu degetele de la picioare, mișcă-le încet, încercând să eliberezi orice tensiune și să găsești o poziție confortabilă pentru ele. Apoi urcă încet la glezne, gambe, genunchi, coapse, punând aceeași întrebare de fiecare dată până când ajungi la creștetul capului. Pasul următor este să acorzi importanță respirației. Observ-o. E agitată? E superficială? Inspiră adânc în abdomen, numărând până la 4, și expiră mai lung, pentru ca sistemul nervos să se calmeze.
pentru că o respirație regulată, adâncă și mai rară este semnalul pentru ca sistemul nervos să se poată relaxa. Respirația adâncă este de fapt legată de sistemul parasimpatic, după cum v-am spus, care este partea care stimulează relaxarea. Ei, apoi, după ce ai eliberat tensiunea din corp și ai găsit o poziție confortabilă, încheiem cu o intenție. De exemplu, îmi permit să dorm ca un bebeluș și să mă refac complet. Desigur, intenția asta poate fi adaptată pentru nevoile tale specifice. Deci te gândești ce ai nevoie mai mult în momentul respectiv și o spui sub formă de intenție. Aceste practici te ajută să transformi patul dintr-un câmp de luptă într-un sanctuar. Corpul tău nu are de ales decât să urmeze aceste semnale și să se lase la sfârșit purtat pe aripile somnului. Așadar, dragii mei, iată-le, cele 3 întrebări, 3 chei simple care pot deschide ușa către un somn odihnitor. Ele sunt niște instrumente, să zicem așa, care ne ajută să lucrăm cu corpul nostru, pentru corpul nostru și nu împotriva lui. Și acum să recapitulăm. Prima întrebare. Întrebarea care eliberează. Ce pot lăsa deoparte până mâine? A doua întrebare. Întrebarea care vindecă. Pentru ce sunt recunoscător astăzi? Și a treia întrebare. Întrebarea care eliberează. Ce pot face acum pentru confort? 3 întrebări. Ce pot face acum pentru confort și siguranță? Nu trebuie să le folosești pe toate în fiecare seară. Alege ce ai nevoie. Scopul este nu să performezi perfect în aceste practici, ci prezența ta, blândețea față de tine. Și dacă stai să-ți asculți corpul și mintea, ele îți vor spune exact de ceea ce au nevoie. Iar în descriere găsești un link către un audio gratuit, Detox Hipnotic, care este o sesiune ghidată perfectă pentru seară, de exemplu, ca să lași deoparte grijile, gândurile, problemele de peste zi și să intri mai relaxat în pat ca să poți să-ți oferi acel somn de care ai nevoie. Iar dacă dorești să continuăm această călătorie împreună, nu uita să te abonezi la canal. Astfel vei fi printre primii care află când apare un material nou. Și de seară, puneți măcar una dintre întrebări. Și dacă simți o schimbare mâine dimineață, lasă-mi un emoji, un zzz în comentarii. Abonează-te și activează clopoțelul pentru că luni vin cu un exercițiu de respirație de 90 de secunde care completează perfect această rutină. Somn ușor și pe curând. Și încă ceva. Dacă suferi de insomnie de mai mult timp și nimic nu pare să funcționeze, te încurajez să consulți un medic specialist. Ce ți-am oferit astăzi este o practică complementară de autoreglare, dar, din păcate, nu înlocuiește sfatul medicului. Mulțumesc!